Lotul echipei de basket Steaua București a suferit mai multe modificări în această pauză competițională. Formația din Ghencea s-a despărțit de 7 jucători din sezonul trecut și a adus 5 noi străini. Maurice Crick, Kenneth Brown Jr., John O'Brien, Thomas Richard și Ivan Vranis au venit cu entuziasm la Steaua și sunt gata să readucă echipa noastră în prim-planul basketului românesc. Why did you choose to come to Steaua? I heard it was a great program. This program has won many championships, and that's what it's all about, is winning championships. I heard good things about it. I have a close friend that played here last season. He told me about the program. Not only the program, but the coach as well. I was talking with the coach, and we made a deal about everything. He told me about his expectations, about his goals for this season, and we made a deal about that. It was easy to talk with him. What do you intend to achieve with Steaua? Win the championship. Everyone's going to give the same answer in this question, no matter what club they play for, but you always got to shoot for championships. We just need to keep working hard and do the things like we are doing on the court, and we're going to do our best. Hopefully it will be higher places in a national league and cup game and the cup. Antrenorul Cătălin Burlacu speră ca jucătorii nou veniți în această pauză să se integreze cât mai bine, iar Steaua să devină cât mai curând o echipă în adevăratul sens al cuvântului. Niște jucători atletici, niște jucători puternici, niște jucători care, cred eu, în angrenajul filozofiei mele vreau să exprime un basket modern, un basket simplu și eficient. Rămâne de văzut, după cum puteți vedea, acordăm timp atât pregătirii fizice cât și pregătirii tehnico-tactice seara. Am mărit și volumul, am mărit și durata ședințelor tehnice, tocmai pentru a încerca o coeziune cât mai rapidă a exprimării ulterioare pe teren. Capitanul Andrei Mandache are doar cuvinte de laudă despre noi cu echipieri și speră că în acest nou sezon Steaua să reușească să facă lucruri importante în cele două competiții interne. Sunt foarte buni. Chiar dacă atunci când o echipă suferă schimbări majore, ca să zic așa, ar însemna că ar trebui să o luăm de la început, sincer nu se simte așa la noi. S-a legat o relație de prietenie, ca să zic așa, foarte puternică în acest moment și sper că acest lucru să se transmită și în timpul meciului. Sezonul 2020-2021 în baschetul românesc trebuia să înceapă sâmbătă cu cele 3 turnee preliminare din Cupa României, dar startul a fost suspendat din cauza exploziei de cazuri cu infectări cu COVID-19 în rândul mai multor echipe participante.